Bună ziua cineva și am revenit la un nou episod din Ștefan. Deci, o să vă arăt, i-am pe toți din jocul ăsta, pe toți. Încet, ca să... Deci eu i-am inclusiv pe toți. Unii nu iau pe toți, dar nu știu chestiile astea, aici am toate. Știți? Și nu trebuie să apăsați pe butonul ăsta de like și subscribe. Să strângem acolo peste 20 de like-uri ca să fie acolo, bine, și să intrăm în live. Deci, ce mai faceți cu misiuni? Pe ce n-am mai pus să fac videoclipuri pentru că nu s-a patinoară. Și când se patinoară nu pot să fac videoclipuri. Dar pot să fac un videoclip când nu s-a patinoară. În cazul de când nu s-a patinoară, o să fac un videoclip. Dacă vreți, mă vedeți în patinoară. Nu am putut prea bine era bro, așa cum că nu m-am mascat de... Doamne... S-a băgat... sper că aveți și voi bro ăsta, s-a băgat un update nou. Și știți voi cum o să continuăm cu noi. Stăm aici. Ce vă mai fac copii? Sunteți bine? Abonați-vă! Ura! Trebuie să am câștigat. Vedeți? Deci jocul ăsta e Brawl Stars, știți? Că tot pe aici e Brawl Stars. Aici am o grămadă de chestii, pot să-mi cumpăr bani gratis. Și uite, am peste 1000 de gemuri, nu știu cum. Dacă vrei pot să-mi schimb Sandy. Da, eu nu știu dacă aveți pe Sandy și aveți skin-ul ăsta, eu mi l-am cumpărat de pe joc. Și nu mai trebuie să cumpăr nimic de pe joc. Și știți voi cum e treaba asta de pe... Dacă vreau și voi... YouTuberii, puteți să vă jucați, dar ăsta e preferatul meu skin și să țineți secretul. Eu îmi doresc foarte mult, visul meu este să mă transform într-un lup. Deci să nu ziceți secrete să la nimeni și am iubită, dar mă pun pe gură cu ea, da, în spatele școlii. Nu știu cum să vă zic asta, nu știu dacă am dat să... am peste și o 20 de ani și nu știu. Deci aveți grijă de voi. Bine, mai pierd și eu din când în când. It was written on your forehead. Da, mai pierd și eu. Ăsta s-o băgat recent, dar nu știu dacă voi îl aveți. Dacă aveți... Dacă aveți Bakugan, vă dă acolo un pachetel și o plăcuță. Plăcuța trebuie să găsești acolo ceva ținuț. Și acolo unde este ținuț trebuie să băgă. Apoi Here comes the big one. Pentru că
dacă nu, bine. Bine, dacă sunteți răciți, stați în casă, luați medicamente. Și plângeți dacă nu și-o iubită. Vă văd data viitoare. Acum atâta cu episodul ăsta. Pa, pa, pe toți, like și subscribe. Pa, pa.